În videoclipul de astăzi voi vorbi despre cursul de dropshipping la care lucrez, un curs complet pentru începători. Un curs care te va ajuta să ajungi de la zero la rezultate, indiferent de nivelul tău de cunoștințe și într-un timp relativ foarte scurt. În cazul în care e prima dată când vezi un videoclip de al meu și e prima dată când intri pe canalul meu de YouTube, eu sunt Andrei, fac dropshipping din 2017, de la sfârșitul lui 2017 mai exact, și momentan lucrez la un curs de dropshipping pentru începători. În cazul în care nu știi ce este dropshipping-ul, ce este acest model de business, te poți uita pe canalul meu de YouTube, am un playlist întreg cu videoclipuri care te va învăța despre dropshipping și te va învăța cum să începi în această afacere. Iar în primul rând vreau să clarific de ce lucrez la acest curs, pentru că nu vreau să se înțeleagă greșit. Sunt foarte multe motive pentru care m-am decis să lucrez la acest curs și să investesc foarte mult timp, bani și efort în asta, dar cred că motivul principal a fost cererea. Voi mi-ați cerut un număr foarte mare să lucrez la un curs, văzând toate rezultatele pe care le postez pe YouTube și toate informațiile valoroase pe care le am pe YouTube. Mi-ați cerut să lucrez la un curs de dropshipping pentru începători, un curs complet structurat, cu pașii exacti, care să te aducă de la necunoscător la rezultate, de la A la Z, practic. Așadar, am vrut să clarific în primul rând chestia asta. Nu vreau să se înțeleagă greșit, nu vreau să fac bani pe urma voastră, nu vreau să lansez cursuri și să mă îmbogățesc din chestia asta. Fac dropshipping de mult timp, trăiesc din multe alte proiecte și am un venit sustenabil din multe alte proiecte, dar mai ales din dropshipping. Fac acest curs mai mult pentru voi, mai mult pentru că este un hobby pentru mine, aș putea spune, o pasiune, și îmi place foarte mult să ajut oamenii și să îi ajut mai ales să ajungă la următorul nivel. Vreau să adresez în primul rând o întrebare acum, pentru că voi trece oricum mai departe prin mai multe întrebări pe care mi le-ați lăsat chiar voi pe Instagram, dar în primul rând vreau să clarific pentru cine este acest curs. În primul rând, acest curs nu este potrivit pentru oamenii care consideră că fac asta doar pentru a câștiga un ban. Fac asta doar pentru că vreau să vă fur banii sau tot felul de tâmpenii de genul ăsta. Nu am nevoie de mentalitatea asta și mă interesează să colaborez cu acest tip de oameni. Deci dacă ești unul dintre ei, chiar te rog să părăsești acest video, pentru că nu este pentru tine. Totodată nu este pentru oamenii care consideră că ar putea să facă miliarde de dolari peste noapte. Nu am nevoie nici de acești oameni, nu vreau să colaborez cu acești oameni și nu mă interesează să muncesc ore în șir și să depun efort pentru aceste tipuri de oameni. Acest curs nu va fi în niciun caz pentru cei care vor să facă bani rapid, care vor să ajungă la o sursă de venit rapidă. Acum că am clarificat totuși pentru cine nu este acest curs, hai să discutăm și despre pentru cine e acest curs, pentru cine îl creez, pentru cine depun acest efort și pentru cine muncesc încât să ofer aceste informații valoroase și să ajut oamenii care vor să înceapă în dropshipping. Acest curs este pentru cei care sunt pregătiți să muncească, pentru cei care sunt pregătiți să intre într-un domeniu nou, care este complex, care totuși își doresc să ajungă la un anumit nivel și își doresc o viață mai bună, practic, și își doresc să aibă rezultate și să ajungă într-un punct mult mai bun. Nu vreau să vă vând în niciun caz niciun fel de vis sau orice chestie de genul ăsta, dar vreau să clarific că acest curs va fi doar pentru cei care sunt pregătiți să învețe, să ajungă la următorul nivel, să învețe un domeniu nou și să ajungă la rezultate. Pentru că vă promit că voi da tot cea mai bun cu acest curs și voi include doar informație valoroasă și actualizată. Acum că am clarificat toate aceste lucruri referitor la mai multe detalii despre curs, voi lansa chiar două cursuri. Vor fi de fapt două cursuri separate, pentru că am decis asta împreună cu voi pe Instagram. Primul curs și cel principal este pentru începători. Este un curs care va fi lansat la prețul de $179. Acest curs va avea 11 module, peste 65 de videoclipuri și totul structurat pas cu pas pentru a te ajuta să ajungi la rezultate și să ajungi la următorul nivel în dropshipping. Următorul curs însă este pentru contabilitate. Este un curs complet de contabilitate. Asta pentru că foarte mulți mi-a cerut și acest lucru și am decis împreună cu voi pe Instagram că ar fi o idee mult mai bună să lansez un curs separat. Voi m-ați ajutat să decid acest lucru. Deci următorul curs, al doilea, pe care îl lansez tot în aceeași dată și o să vă explic data imediat, în care voi lansa ambele cursuri, este de contabilitate și vă voi arăta în acel curs cum să pui la punct contabilitatea pentru dropshipping, dar nu numai, cât și pentru un magazin online. Cum ar trebui să trimiți documentele la contabil, cum ar trebui să înregistrezi aceste documente, de unde să le iei și așa mai departe. Acest al doilea curs va fi lansat la prețul de $59 și ambele cursuri vor fi lansate împreună pe data de 27 noiembrie. Iar pentru asta vă voi lăsa un link în descriere care vă va duce la pagina principală de înregistrare a cursului, unde vă puteți înregistra pentru actualizări, pentru viitoare informații și pentru a ști primii
primi când aceste cursuri se vor lansa pe data de 27 noiembrie. Totodată, un anunț extrem de important este că voi organiza un giveaway pentru lansarea acestor cursuri și vă voi oferi mai multe informații despre asta, căci giveaway-ul va fi totodată pe pagina mea de Instagram, unde găsiți un link în descriere și pentru aceasta. Deci, acest giveaway, acest concurs va fi organizat pentru lansarea ambelor cursuri pentru 27 noiembrie. Voi posta în zilele următoare pe Instagram toate detaliile giveaway-ului și am decis să ofer 3 cursuri pentru începători gratuite, pentru 3 norocoși care vor câștiga acest giveaway și totodată un sejur de 2 nopți fix în locația în care eu am filmat acest curs, în Poiana, de fapt lângă Poiana Brașov, este mai mult, în cartierul Seasons Residence. Deci voi avea pentru acest concurs 3 cursuri gratuite pentru începători în dropshipping și acest sejur de 2 nopți. Așa că puteți intra pe pagina mea de Instagram, pentru că este posibil ca atunci când vedeți voi acest videoclip deja să fi postat giveaway-ul și să vă puteți înscrie la acel giveaway. Bun, iar acum vreau să trec prin câteva întrebări, după cum am spus mai devreme, întrebări pe care mi le-ați lăsat voi pe Instagram. În primul rând am o întrebare de la Răzvan care îmi spune, bazându-te pe experiența ta, crezi că acest curs poate duce un începător de la zero la rezultate reale? Iar răspunsul meu este că depinde foarte mult ce înseamnă rezultatele reale pentru tine. Eu cel puțin sunt 100% sigur că, având în vedere tot efortul pe care l-am depus în acest curs și toate informațiile pe care le-am inclus în acest curs și având în vedere cât de bine este organizat și structurat, sunt 100% sigur că poate ajuta un începător să ajungă de la zero la rezultate de până la $1000 pe zi. Deci acest curs te poate duce de la 0 la $1000 pe zi în dropshipping și sunt 100% sigur de asta. Bogdan mă întreabă dacă va fi util cursul și pentru affiliate marketing. Nu prea cred că te-ar ajuta foarte mult, eventual cursul de contabilitate s-ar putea să te ajute acolo dacă consider că ai nevoie, dar cursul pentru începători în dropshipping nu știu dacă te va ajuta foarte mult pe partea de affiliate marketing. Eventual modulul de creare magazinului, dacă simți că ai nevoie de chestia asta, sau de cunoașterea audienței, am un modul și pentru asta, poate acesta te va ajuta, dar oricum atunci când voi lansa cursul vă voi explica și vă voi oferi mai multe detalii despre fiecare modul în parte. Armand Andrei mă întreabă cât va costa și de unde poate fi cumpărat. Momentan nu îl poți cumpăra de nicăieri, am spus, îl voi lansa pe 27 noiembrie, iar prețul la fel l-am menționat și după cum am spus, cel mai bine este să vă înscrieți pe această pagină pe care am lăsat-o în descrierea videoclipului și acolo vă voi trimite actualizări referitoare la curs și totodată veți ști primii când se lansează pe 27 noiembrie și unde se lansează, de unde îl puteți cumpăra. Grigoraș Marius mă întreabă dacă este posibil să faci dropshipping în Republica Moldova și sunt destul de sigur că poți face dropshipping acolo. Știu oameni care fac dropshipping din Republica Moldova, deci nu ar trebui să fie nicio problemă. Aurelian mă întreabă dacă va exista o reducere în cazul în care cumperi ambele cursuri deodată. Dacă cumperi și cursul de începător pentru dropshipping și cel de contabilitate. Și m-am gândit la o reducere de genul acesta, mai mult ca sigur va exista una, deocamdată nu am determinat prețul pentru acest bundle, practic, pentru ambele cursuri deodată, dar veți ști mai mult ca sigur atunci când se lansează. Remus are o întrebare foarte bună. Dacă am 1000 de euro, de ce să cumpăr cursul tău când pot cumpăra unul de 600 de euro auzit? Iar prin auzit bănuiesc eu că se referă la faptul că acel curs este mult mai popular, este mai auzit sau lucruri de genul. Iar acum răspunsul meu clar este că nu depinde niciun caz popularitatea. Dacă acel curs este mai auzit, nu contează neapărat că este mai bun. Iar un alt motiv foarte bun pentru care am decis să lansez acest curs este că nu există nimic pe România, nimic concret, nu există un curs clar și foarte bine structurat și bine pus la punct și actualizat și nou în România. Există cursuri în afară în limba engleză, dar partea cu aceste cursuri este că înțelegi mult mai bine în limba ta maternă. Deci sunt clar convins că veți înțelege informațiile mult mai bine din acest curs pentru că sunt explicate în limba română și le percepi mult mai bine, le poți implementa mult mai bine. Ți-aș spune că poți să cumperi și acel curs de 600 de euro dacă consideri că te va ajuta mai mult, nu este nicio problemă pentru mine. Alin mă întreabă dacă ar putea să lanseze un produs după ce termină cursul. Categoric, despre asta este vorba și cursul acesta se concentrează pe un magazin One Product și vă voi învăța în acest curs pas cu pas cum să lansați un produs printr-un magazin One Product. Despre asta este vorba exact, va avea toți pașii puși la punct în detaliu. Primul modul despre prezentarea cursului, al doilea modul va fi despre mentalitatea cursului, despre mentalitatea necesară pentru a avea succes în dropshipping, al treilea modul va fi despre înființarea firmei, al patrulea va fi despre cunoașterea audienței și ăsta este un modul superb pe care mulți nu-l includ. Am avut mai devreme întrebarea cu acel curs auzit.
mai ales și acele cursuri care sunt auzite și care sunt în engleză nu includ, nu am văzut până acum, un curs care să includă un modul întreg despre cum să-ți cunoști audiența și cum să îți înveți consumatorul, practic, să înveți lucruri despre audiența ta ca să poți fi mult mai eficient, un marketer mult mai eficient și mult mai bun, să ai rezultate mult mai bune, practic. Apoi voi discuta categoric despre căutarea, selectarea produsului, voi discuta și despre crearea magazinului, despre Facebook Ads, despre toate aceste lucruri. Deci este un curs structurat și bine pus la punct, pas cu pas, pentru a te ajuta să ajungi la rezultate. În ultimul rând, Antonia nu mi-a adresat o întrebare, dar mi-a spus că este extrem de entuziasmată de informațiile care vor fi în curs. Iar eu sunt cel puțin la fel de entuziasmat pentru că lucrez în continuare extrem de mult la acest curs. Atât eu cât și echipa mea lucrăm intens la acest curs și încercăm să dăm tot ce avem mai bun. Vreau să mă asigur că totul este la o calitate cât mai înaltă, este cât mai calitativ posibil și vreau să mă asigur că de fiecare dată, pentru că de asta ține brandul meu, de fiecare dată când lansez un anumit produs sau un anumit serviciu sau orice chestie, chiar dacă este ceva gratuit cum au fost videoclipurile mele de pe YouTube de până acum, vreau să mă asigur că tot ce fac eu este la un nivel cât mai înalt posibil. Vreau să mă asigur că dau tot cea mai bun de fiecare dată, iar cu acest curs nu am făcut nimic altceva decât asta. Cam acestea au fost toate întrebările cele mai ok, să spun, pe care le-am selectat eu. Au fost câteva întrebări pe care nu le-am înțeles sau unele s-au repetat, dar acestea au fost. Și după cum am spus, cele mai importante lucruri pe care ar trebui să le ai în vedere după acest videoclip ar fi ca în primul rând să mă urmărești pe Instagram pentru mai multe detalii referitoare la curs și pentru acel giveaway pe care îl voi posta, pentru că s-ar putea chiar tu să ai șansa să câștigi unul dintre cele 3 cursuri pe care le voi oferi la acel concurs și poate chiar de fapt sejurul de 2 nopți fix în locația în care eu am filmat acest curs, iar totodată să intri pe linkul din descriere și să te înregistrezi pentru a ști primul când se vor lansa ambele cursuri. Acesta a fost videoclipul în care am vrut să clarific în primul rând, mai natural, câteva aspecte referitoare la curs și câteva întrebări pe care voi mi le-ați adresat pe Instagram. Iar acum mă voi întoarce la filmat, pentru că în continuare filmăm foarte mult pentru acest curs și lucrăm intens pentru cursul de începători în momentul de față, iar apoi o să punem la punct și cursul de contabilitate. Așadar, sunt extrem de entuziasmat pentru asta, sper că acest videoclip v-a ajutat și ne vedem data viitoare.